Am crezut ca să folosesc azi lebiotka, da? Am venit să-i luăm o mașină. Că acolo ies pornești. Nu ne-o mers să o folosim. Să o încercăm chiar din prima zi. Ei, nu-i nimic. Am venit să luăm o mașină. Băietul a cumpărat-o din prima zi. Din prima zi l-a pălit cineva. Chiar în prima zi, vă închipuiți? Nu m-au cumpărat-o. Și azi nu mă ajunge la lucru. Accident. L-a pălit în spate și din spate l-a aruncat în altă mașină în față. Bun noroc să ai, așa? Deci nu a reușit să bucuri de mașină, măcar. Când de dimineață. De dimineață l-a pălit. Și au nici să o luăm noi. Cam așa, nu a pălit-o tare, așa? Verificăm să nu pierdem. Să nu pierdem ceva pe drum. Ula-la! Nu a pălit-o tare, așa? O băgat-o de tot. Cea mai interesant, verificăm așa să nu avem pierderi. Nu m-a șocat. Așa. În salon e cel mai interesant. Cineva o dat cu vopsea aici. Ce înseamnă asta? Ma. Interesant, nu?